Timișorenii fac coadă la standurile cu mărțișoare. Ziua de 1 martie se apropie, iar mulți dintre ei au vrut să fie siguri că aleg cele mai frumoase broșe, aranjamente florale sau clasicul mărțișor. Nu, cât mai naturale, ceva artizanal făcut. Într-adevăr, s-a lucrat, sunt niște bani care îi merită oamenii, spre deosebire de chestiunile comerciale care se vând, cumpără, fără niciun fel de efort. Coșarul, potcoava sau ghiocelul nu mai sunt variantele de mărțișor pentru care timișorenii optează. Am stat de vorbă cu un comerciant care s-a adaptat trendurilor actuale. Mărțișoarele în formă de pisică sunt cele mai căutate la acest stand. Ceva nou sunt pisicile de toate felurile, mai ales asta regală, potcoavele și ceva așa lucrat manual. Se caută, iar ce se caută cel mai mult? Lebedele, pisicile și potcoavele. Cadoul pentru mama sau bunica trebuie să fie special. Cum a ales această timișoreancă mărțișoarele pentru cele mai importante femei din viața ei, ne spune chiar ea. Deocamdată am luat pentru bunica mea, am ales un mărțișor lucrat manual pentru că mi se pare mai deosebit și persoanele mai dragi nouă merită ceva mai deosebit, chiar dacă nu e atât de scump. Și pentru mama mea, care mi-a dat viață și așa mai departe, cred că cel mai bine ați arăți recunoștința cu ceva ce poartă noroc, cum ar fi acest trifoi care semnifică trifoi cu 4 foi, pentru că măcar cu aceste ocazii ne putem arăta recunoștința față de persoanele dragi. Alături de ghiocei, mărțișorul este vestitorul primăverii. Prins în piept sau purtat la mână, în luna martie mărțișorul este cel mai frumos accesoriu al doamnelor și domnișoarelor.